Tu ai văzut cam Da. stilul meu și ai văzut că, Aha. da, Da, e direct și clar. exact, super, mă bucur. Exact Da, așa pretind și eu, direct și clar. da, Și nu da, nici dur, nici slab, doar direct și ferm. da, da, da. Nu, e ce trebuie. Da. Da, super, super, mă bucur. Cum ți-a plăcut astăzi? Cum a fost? Băi, Am discutat multe. da, am discutat multe, dar știi cum că eram în capul meu era înainte de a începe. Bă, ia să văd eu cum îmi aduce mie claritate. Da, Că am mai fost miercuri la am o tipă care e pe business și care la nivelul meu trebuie să fie într-un fel. Adică, mhm, știi, Florentin mi-a zis, băi, fă cu Ciprian că merită sau adică, cum să zic, Florentin știe care e nivelul meu și da, știi, a mers pe cred că mi-a garantat Florentin, știi? La tipa aia nu era. Și astăzi cu gândul ăsta am început. Îi zic, bă, hai să vedem cum mi-aduce mie claritate că sunt ciufută sau Nu e termenul nu e ciufută ciufut. cuvântul, nu, e unsă cu toate E, arifiile. da, trebuie să Și, fie top, știi? da, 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 Și totul a făcut sens, clar, și o să revăd filmulețul și o să-l opresc și o să regândesc totul. Cumva se așează și face sens. Toată viața mea și tot ce am făcut și îmi dă și imboldul de claritate pe ce am de făcut în viitor. Adică văd luminița de la capătul tunelului, că eu asta am da, nevoie, să da, văd de direcție, luminița, să să știi știu unde care să e te îndrepți. direcția Da, și de ce mă duc către direcția aia, că eram în ceață complet și de aici ca să o fac cu bucurie și să-mi placă ce fac, depinde doar de mine, la asta mă pricep. Eu ce nu bine, aveam direcția da. și mi-ai dat direcția și îți mulțumesc. Așa am simțit-o și eu de când am vorbit. Da, chiar la telefon când am vorbit. Da, că așa e și concluzionat. Ok, hai să vedem acum ce încredere o să-mi aduci tu. Nu, ce claritate o să-mi aduci tu. Exact așa e. Și zic, ok, dar eu știu, știu ce fac. Păi, Și o să-ți fac un compliment. Sunt atâția pe piață care se dau uh, ce nu sunt și este foarte greu de deosebit din marea aia masă oamenii valoroși așa cum ești tu, știi? Că practic discuția cu tine mi-a adus plus valoare și asta caut. da, super, mult, apreciez, Da, mulțumesc, super. Da. da. Bun, Eu îți perfect. mulțumesc.